Salut! Eu astăzi vă voi da un cont, pentru că la celălalt video am văzut că mulți s-au uitat, doar că n-a dat nimeni like. Și așa că avem aici ID-ul, puteți să puneți pauză să vă uitați la el. Și așteptăm puțin să se încarce. Nu uita de Like și subscribe. Și follow pe TikTok. Lambo 2000. 1000. Ieșim. Deci are toate mașinile. Și cam așa. Pun pauză până revine. Revenim când înainte să intru pe cont. O să stau mult aici până așa. Deci deja am stat mult cel până s-a încărcat la jumate. Ne auzim înainte să intru pe cont. În sfârșit se încarcă. Deci așa am dat aici. Intrăm. Deci acesta este emailul și parola 2 C S U P S. Și dați. Puneți voi pauză când vreți. Și se încarcă, ați văzut? Ne vedem când suntem pe cont. Am revenit. Și uitați, să nu credeți că mint. Este același de care v-am spus și episodul trecut. Doar că episodul trecut v-ați uitat la el, doar că n-ați dat nicio inimă, nimic. Like și nimic. Deci cam aceleași mașini. Sper că o să vă fie de folos. Și cam atât. De poliție tot. Cam atât. V-am lăsat. Pa, pa. Să nu uitați de subscribe, like, comentarii și tot absolut. Să strângem 25 de like-uri la acest video și 15 abonați să vă mai fac episoade de acest fel. Să mai vă dau conturi. La revedere!